uitați, eu start tu, yeah! Deci ăsta nu-i Matisse Olympic World. Bună, Ioana, hai că am început deja. Și eu, Hunger Games, iar cu Ioana și Matei. Și începem, 3, 2, 1 și... Ok, am început, hai să luăm de aici. Nu, cineva a luat deja diamond-ul. Ok, salut. Da, am luat diamond-uri! Hai, acolo e gol. Cred că pot să fac o sabie de diamant. N-am nicio putere. Cât de repede s-au golit chesturile. Mamă, frații mei. Ce repede s-au golit. Oh, am uitat să pun. N-avem crafting. Deci eu start tu, yeah! Ok, deci hai să luăm, hai să facem un crafting table. Ăsta e cel mai tare Hunger Games. Este un Hunger Games care puteți să-l faceți și voi pe Scream. Deci Da. să ne zici când începem să ne distrugem. Păi, Să ne batem mâna. să ne distrugem. Când vrem noi? Peste un minut. Ok, eu ce bun început am avut. În chest erau 4 diamond-uri, dar nimeni nu știa unde sunt, că nu le-am pus eu. Ups, am aruncat sabia. Hai să mergem la glorie. Și noroc meu sunt Artu Titu și nimeni nu știe dacă am armură sau nu. Asta e chestia șmecheră. Pot să port sau nu armură, că ei nu știu că am armură. Ok, deci... Da, hai să începem. Eu cu Ioana suntem în echipă, da? Da. Deci dacă îl întâlnești pe R2T2, nu ești în echipă. Dacă mă întâlnești pe mine, ești în echipă cu mine. Să știi. Poftim? Eu mi-am luat. Am găsit un chest! Yes! Eu am luat de mult. Așa. Chidușile. Eu nu o să țin nimic în mână ca să nu știe cineva. Dar uitați ce tare e skin-ul ăsta. Astăzi, ieri a apărut nou acest skin pack, Star Wars skin pack. Wow, ce era să cadă una. Hello, Big Squid! Can you please join my game? I'm making a video. Aoleu, dar repede mai zis. Da, știu, ca să se grăbească. Ok, eu acum merg să caut. Ca să știi, acum ai voie să te bați. Da, deci acest... Ca să vezi să ne batem de 6 să începem. Ai dat pe peaceful? Da. Un golem! Serios? Ok, hai să-l invit pe ăsta și... Îl invit și... Acum putem... Follow the red world. Follow the red world to get to the Hunger Games. Ok, uitați pe cineva, uitați pe cineva. Ia uitați-l cum fuge. Dar nu scapă el de mine. Nu scapă el de mine, e Diamond Master. Nu! Asta mi-ai făcut încă unul. Uite, un Iron Golem. De ce mi-au atât de multă? Ah, mă urmărește! Yeah! Ok. I-a tras una la Iron Golem. Vezi că am... Hei, cine tragi tu? Băi, eu sunt! În tine. Nu suntem apuiți? Ai, dar măsuri, ești nebun. Nu-ți pica Enderpearl la tine, că ar fi prea culmea. Să ai Enderpearl la tine, acum te poți teleporta pe zi ce trece. Băi, dar nu găsesc un crafting table și eu pe aici. Bă, ce m-a speriat, mamă. Băi, chiar mă speriați de moarte, nu știu de ce. Mă sper eu de voi. Tu, mititelule, nu știu. Aha, mamă, ce m-ai ratat.
campionul ăsta de super... Am venit cu partenerul meu de echipă să te omorâm! Yeah! Ar fi bine să te uiți în spate! Nu mă uit nici în spate, eu fug de voi, chiar direct. Dacă de fragile să ne urmărim așa tot episodul ăsta. Aha! O, doamne, uite! Aici sunt multe echipe! Portatul nu degeaba și eu mai mergeam pe runde. Hai, frate, bine, acum, uite, n-ai rângole, mie e rângole, n-ai rângole. N-are ce să-ți facă el. Nu omoară players. Ce faci, Oana? Hai, mă, Zeti, mă apuim! Yes! Hai, frate! Aveai și un diamond? Eu am ieșit din joc. Ok. Da, zic, dar cum? Băi, Freda, știi ceva? Normal un Hunger Game n-ar trebui să fie chiar așa. Și de ce? Pentru că în acest Hunger Game trebuie să pui tu glosă. Nu le-am pus eu! Nu le-am pus eu! N-am fost eu! Nu le-am pus eu! Unde să le pui tu? Nu le-am pus eu, Ioana! Ce nu înțelegi că nu le-am pus eu? Dar puie lumea mea, puie. Am uploadat-o! I-am dat upload! Și am modificat-o! Doamne! Hai că plec, pa! Bine, pa! Deci cât mai suntem? Oh, mai suntem destul! Cât mai suntem? Hai, frate, că am pierdut și gata, eu am ieșit din joc. Ah, sorry. Înțelegeți că o chestie, că poți să uploadezi ce vrei oricum pe YouTube, că cine este la Hunger Game? Mă întreb, asta mă întreb eu. Mamă, ce glitch au avut toți! Ok, hai, frate, că și să nu fie acum te dai mare, că tu m-ai bătut pe mine. Nu! Dar tot am 1-0 la Hunger Games! Am 3-0 la Hunger Games. What's pardon, este de pe un joc. Știi cum s-a auzit? Da, hai să mai căutăm jucători. Da, deci Oana a ieșit, vedeți voi. Hai să mergem să căutăm niște jucători. Ia, am o hartă. Nu. Poțiune de harming, credeam că e una mai bună. Hai să mergem să găsim. Mamă, dacă ți se spawnează în jocul ăsta. Cât ți-au intrat. Și le dau și lor niște lucruri. Mamă, ia că suntem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 6 firări, 6. E bine și așa. Ok, am dat și niște lucruri. Ia uite de la Blink Squid, doamne, ce scump e. Aha, e scump rău. Ce are la el? Uite de la piticotul ăsta. Suntem 2 piticoți care atacă. 2 piticoți, 2 piticoți, 2 piticoți care atacă. Suntem 7, 8. Am server full, este. Ea cred că pentru a 4-a oară în viața mea când am serverul full. Uite acolo 2 oameni. Hai să le dau niște staff. Haideți, luați de aici. Eu de până acum atacă Blink Squid. Wow! Ce atac e? Ok, Blink Squid a murit. Cine a murit? Smack. De Smack, acest Smack, care nu știu eu cum e, Smack. A ieșit. Ce faceți, fraților? Ok, eu nu o să-l omor, eu să-l dau cu. Mamă, dar ăsta atacă din orice. Ce jucător dur. Ești prea dur.
Ok, ia uite pe ceva acolo, am văzut. Ia uite, doi oameni, hai să mergem după ei, ok? Las de aici, ia și ia-ne. Mă, cine dai tu, mă? Bă, tu cine dai? Bă, dar ce joc șmecher! Bă, să dă-mi bine! Nu mă omor cu așa ușor. Da, ăla-i cu mine în echipă. Cine a mai murit? Catch ăsta. Bravo, băi! Cât mai suntem? Cubiaci. Eu mă duc după Cubiaci. Care este, ce culoare Cubiaci? Portocaliu. Și Blink Squid a murit. Cubiaci. Hai după el. Cu echipierul meu curajos. Hai să căutăm pe Cubiaci. Ia uite ce Blink Squid. Ce ia să vezi ce mi-a scris. Fuck. Asta-i viața. Ce nervos a fost. Nu e să Cubiaci. Uite și un crafting. Ia de aici, de aici. Ia și mai multe chestii. Ia și un cactus. Ia și o lână roșie. Ia și niște... Nu, pantofi mie nu ți dau. Îți dau și o cască și o puțină de arming. Că e Hunger Games ce-a fugit. Nesty. Îmi pare rău că n-am mai vorbit, doar că am fost prea atras de jocul ăsta. Da, deci Cubiaci? Stă niște coechipieri. Ok, deci suntem în marea finală, hai să fug! Hai să-mi iau arcul la îndemână și să fug! Altul. Hai să luăm o rând și pe ăla, nu-mi pasă. Cât? Idiot! No, de ce m-am omorât? Chestia presă că nici nu pot să zbor. Deci, da, am pierdut Hunger Games-ul ăsta. Asta e. Da, deci măcar am... cât am contra Ioana? Cât am? 3-0. Ok, hai să mergem la câmpul de lupte, unde se bat ei. Ce se mai întâmplă? Eu să vă țin la îndemână cu scorul. Să știți cum fac? Eu o să închid acum și vă scriu în description. Vă scriu cine a fost câștigătorul acestui joc, ok? Deci, cum au murit. Deci, mulțumesc că m-ați vizat și ne vedem data viitoare. La revedere!